Ți-am dat 11 cu shotgun-ul. După ți-am dat... După ți-am mai dat cu ăsta 50. Easy shit on. Mamă, bă, dar te famezi, bă. Bă, Harun, ești enervant rău, am tras cu shotgun-ul, ești prost? Pe asta zic și eu, ți-am dat... Bă, ți-am dat 180 la... cu shotgun-ul, după ți-am mai dat 20 și n-ai murit. Are bug-uri mapa asta. Eu când ți-am spus? Bine. Are câteva bug-uri. Nu putem să zicem că e toată mapa lăguită. Mamă, bro, dar îi spamezi rău. Dropează aia ăla. I-am dat 180 cu shotgun-ul. După ce I-am dat dropat, 20. i-am dropat prostia aia. Sper că și tu. Hai că da, dacă e dropat-o, dacă e. Ce să dropezi? Arma asta, reu ăsta, dar tu... Așa, bravo. Te vezi? Ascultăm cu ridică. Ce? Ce mă, ce să văd? Bă! Era să zic că nu mergea. A, deci așa faci. Nu-l dropezi ăla, nu? Nu, să nu-l dropezi. A, bine, îl dropezi. Stai puțin, acum îl dropezi. Mor. Cum n-ai făcut 128? Și ți-am mai dat vreo 71. Full box. Bă, cum n-ai? Băi, am băgat perete în fața mea și s-a băgat în fața ta. Shiton, vere, shiton. Uite, vere, cum faci. Easy shiton. Da, e și până aia. Eu n-am zis nimic când m-ai bătut și tu acum am zis mie, e și până. Easy shiton. Bine, bă, dacă așa e, Easy shiton. bine, mă, așa e. Easy și ton. Easy shiton.
ajuns momentul să fac o mărturisire. Mai exact, pentru că nu am susținere, frații mei, nu am comunitate, nu am nimic. Am gândit să fac un concurs. Nu să te schimbi. Că nici nu te odihnești. Nu sei.